Salut la toți! Deja este a treia zi de munte. Noi vrem să vă prezentăm vouă un nou filmuleț. Despre vacanța noastră de iarnă. Bine, Mircea, eu mă duc să o ajut pe mami să facă mâncare, iar tu o să stai cu prietenul tău și o să vorbești. Bine, aș aștepta mâncare. Eu mă duc să-l chem pe prietenul tău. Dar cine se vină? Salut, Mircea! Bună, Mirciulică! Ți-a plăcut ziua de azi? Mi-a plăcut foarte mult. Și mie mi-a plăcut. Privește că am tricou de dinozaur. E foarte frumos. De unde ai? De la parcul de dinozauri. Privește că am harta. Ți-a plăcut și ție. Să găsești drumul. O, mulțumesc! Tot așa plecăm încolo. Hai acum să cerem frumulețul. Hai să vedem. La parcul de dinozauri atunci cu frumulețul, că înseamnă ca un dinozaur. Iar celula litrale la fiecare copil le dă câte o hartă ca să găsească ușor drumul către fiecare dinozaur din parc. Noi suntem buni de dinozauri și suntem foarte periculoși. Balansoare și alte distracții. Iată și un lac friezori. Mirciulică este un loc de stomatolog și melisător. Că pe pământ a căzut un meteorit mare. S-a murit toți dinozauri. De regulă, dinozaurii erbivori aveau gâtul lung pentru să ajungă la frunzele copacilor. Acesta este tiranozaurul, cel mai înfricoșitor dinozaur din lume. El cântărea cât 100 de maturi. Cerea
foarte rapid. Fața cu trei coarne. Deși pare fioros, dar este un dinozaur erbivor. Nu uitați să vă abonați!